Domnule Bărgăoanu, vă rog frumos să ne prezentați ce aparate aveți. O să le iau pe rând, să vorbesc câte un pic despre fiecare dintre ele. Primul dintre ele este Vital Protect. Acesta este cel mai nou produs al nostru. Este un aparat, așa cum am vorbit mai înainte, care stimulează o anumită tendință naturală în noi, și anume tendința de a funcționa pe o anumită frecvență care este în legătură cu anumite aspecte legate de Pământ. Există o frecvență de vibrație a cavității Pământ, ionosferă, descoperită de către un matematician neamț în 1951, Otto Infried Schumann, care, din considerente pur teoretice, a spus că Pământul fiind un bun conductor, ionosfera fiind un bun conductor, există o frecvență de rezonanță ca într-un fel de cavitate rezonantă, și a fost botezată rezonanța Schumann mult mai târziu, când s-a dovedit cât de importantă este. Primele misiuni americane de zbor în afara planetei noastre, în spațiu, în cosmos, au spus pe tapet o problemă majoră, și anume astronauții care zburau în spațiu sufereau niște tulburări de sănătate majore, ireversibile, adică pierderi de masă musculară la nivelul inimii, la nivelul unor organe, dereglări care rămâneau după aceea de nereparat. În momentul în care s-a apelat la această descoperire a lui Otto Infried Schumann și s-au instalat generatoare din acestea pe frecvența Schumann 7,83 Hz în navele cu care zburau, toate problemele acestea au dispărut. Deci cumva suntem condiționați să trăim pe planeta aceasta și suntem atât de legați de planeta aceasta încât dacă nu facem nimic, trăim natural, suntem cu picioarele pe sol, creierul nostru, structura noastră vibratorie se duce pe 783 Hz, ca și cum acolo s-ar regenera cel mai bine. Deci acesta este un generator pe 7,83 Hz, se poate purta foarte ușor în buzunar, la gât, și care emite pe un anumit fel de antene în interior, care transformă semnalul într-un semnal pe care creierul îl poate asimila foarte, foarte ușor și își modifică funcționarea astfel încât să funcționeze pe frecvența respectivă. Practic, el emite pe niște antene care transformă semnalul electromagnetic pe care îl emite oscilatorul într-o formă care se numește scalară și pe care creierul o asimilează foarte, foarte ușor. Atunci când frecvența aceasta este emisă lângă noi, organismul ignoră semnalele perturbatoare care vin din exterior. Nu se referă numai la radiații electromagnetice, cum sunt telefoanele, cum sunt calculatoarele, cum sunt orice dispozitiv electric pe care îl folosim. De exemplu, studiile noastre, fotografiile cu GDV, niște dispozitive speciale care măsoară câmpurile subtile, arată că dacă un om își usucă părul cu un fân, câmpul subtil, câmpul electric din zona capului este perturbat și trebuie peste o săptămână organismului ca să refacă câmpul energetic. Efectele sunt aproape anihilate atunci când porți acest dispozitiv. Dar în plus, faptul că stai pe o zonă geopatogenă, cum ar fi o linie Hartmann, influențe nocive ale gândurilor altor persoane sunt mult diminuate. Adică organismul ignoră pur și simplu semnalele acestea perturbatoare și se comportă ca și cum ar fi transparent pentru aceste semnale. El amplifică și un gen de vitalitate nativă care ar exista în noi, amplifică procese de regenerare, de refacere după boală, de convalescență. Acum trebuie spus că ceea ce înseamnă
refacere, regenerare în accepțiunea noastră, în accepțiunea holistă, nu este faptul că ți-au dispărut durerile, ele nu sunt decât un efect. Deci, de regulă, regenerare înseamnă și refacere și însănătoșire, înseamnă că boala din profunzime este aruncată pe un sistem periferic, adică în loc să ai probleme cu inima sau cu rinichii, poate să-ți apară o erupție pe piele, poate să-ți apară o durere musculară din care nu mori și care trece relativ repede, dar dacă lași problema în interior, atunci se pot produce tulburări foarte, foarte grave și poți chiar să mori. Deci acesta este Vital Protect.